legislele care ne vor înțelege sau pe care ne vor ocupa noi. Noi credem că acest pact care astăzi se face astăzi și semnarea protocolului să aducă un beneficiu foarte mare și o diferență de scor electoral la nivel municipal și la nivel județean. Cred că este corect și cinstit ca noi să ne arătăm într-adevăr seriozitatea și punctualitatea noastră când am spus, domnule, se va face diferența de data asta și vom susține atât în județ și municipiul Târgoviște, candidatul PSD la funcția de președinte. Mă bucur că suntem astăzi aici împreună și mai ales pentru faptul că duminică vom fi împreună pentru a construi România. Vreau să vă spun că Victor Ponta și-a demonstrat viziunea pentru România ca prim-ministru. Victor Ponta este cel care a reclădit și a redat încrederea unei țări decimată de tăieri și de austeritate după regimul Băsescu-Boc. Victor Ponta este cel care vrea creștere economică, dar și reparații sociale. Victor Ponta este cel care are un proiect clar, ferm, al unei românii stabile, în care beneficiile creșterii economice să fie dirijate către cei care au nevoie de ajutorul și sprijinul statului. Eu, în calitate de reprezentant al minorității rome, minoritate care nu s-a bucurat atât de mult sprijin guvernamental cum s-a bucurat minoritatea maghiară, nu i-am spus pe față, da, îl sprijinim pe Victor Ponta în turul 2. Și cred că este un lucru care trebuie să dea de gândit cel puțin pentru viitoarea guvernare, atunci când se raportează la problemele care vizează comunitățile de romi. Acum, închei prin a spune că, indiferent cum va arăta nouul guvern, eu sunt convins că de problemele, în mod special sociale, ale comunităților de romi, noua guvernare, probabil dacă va fi condus guvernul de domnul Călin Popescu Tăriceanu, va avea grijă ca lucrurile să continue așa cum premierul Victor Ponta le-a început. Da, este clar că pe data de 16 trebuie să ieșim și să votăm candidatul USL-ului mai nou acum, USD-USL, domnul Victor Ponta. Vreau întâi de toate să vă mulțumesc pentru faptul că sunteți aici, să vă mulțumesc pentru că ați luat hotărârea de a susține pe Victor Ponta în turul 2 pentru funcția supremă în statul român. Vreau să vă spun că am colaborat de 2 ani și jumătate în Consiliul Județean. Am avut lucruri bune pe care le-am finalizat împreună. Am mai avut și mici dispute care sunt inerente atunci când sunt oameni serioși care stau la masă să discute despre problemele din județ, despre problemele comunității. Dorința mea este să încerc în continuare să rezolv cât mai multe din lucrurile pe care dumneavoastră mi le-a solicitat în comunități. Și am să vă aduc aminte astăzi, așa cu titlu informativ, că la Cojeasca, la Fântânele, am alocat bani pentru școală și grădiniță și vom finaliza în 3-4 luni de zile într-o localitate unde comunitatea de romi este foarte mare și importantă. La Potloș, la Românești, cred că știți că am asfaltat în perioada aceasta câțiva kilometri de drum și reluăm lucrările și la școală. De asemenea, la Mătăsaru, știți foarte bine că am inaugurat recent grădiniță nouă, satul de centru, unde este comunitatea de romi. La Gura Șuții vom inaugura vineri școala și acolo este o comunitate importantă de romi. La Ele Caragiale, în cartierul Braniștea, știți foarte bine că lucrăm și am lucrat la canalizare, urmează să asfaltăm. La Braniștea, la Dâmbovicioara, am discutat cu domnul primar, reluăm lucrările la grădiniță, de Crăciun vă putem face cadou o grădiniță nouă. La Merișu, la Costești, Vale, știți foarte bine că am inaugurat în urmă cu 2 săptămâni grădinița. La Niculești, la Ciocănare, am inaugurat școala
extinsă, modernizată în urmă cu o lună de zile. La Perșinari finalizăm în 2 săptămâni lucrările la apă și am și asfaltat aproape 3 km de drum. La Iedera lucrăm și astăzi pentru pregătirea drumului și asfaltare. La Șotânga, la Goleasca, unde este o comunitate puternică de rom, în 22-23 decembrie vom finaliza școala și este foarte important. La Conțești, la Bălteni, știți foarte bine că am început anul școlar într-o școală nouă, extraordinar de frumoasă, de modernă. Tot vineri vom inaugura grădințele din Băleni și Comișan, ambele localități cu populație cu destul de importantă, cu număr important de membri ai comunității dumneavoastră. Sigur că lucrăm la apă, la canal, în toate orașele și asta o facem pentru toată lumea. Avem și alte proiecte, inclusiv de natură socială. N-am făcut decât să vă aduc în atenție câteva lucruri ca să știți că ne ținem de cuvânt pe ceea ce am promis pe infrastructură. Vreau să-i mulțumesc domnului Moise Vasile pentru că a fost un partener corect în Consiliul Județean Dâmbovița. De asemenea, să-i mulțumesc domnului Răducanu pentru că a lucrat cu noi în Consiliul Municipal și tuturor celor care aveți calitatea de consilier local, pentru că în general ne-am înțeles foarte bine.